despărți nimic. Am fost și voi fi mereu fratele tău mai mic. Gaborii s-au prins ce făceai prin cartier. Acum ai plecat, nimic nu mai e la fel. Dacă aveai și tu ceva, aveam și eu jumate. Făcea mereu parte, frate, frate. Ba nu era stăpânul, dar tu sclavul lui. Ai pățit-o, ne-ai respectat regula jocului. Acum ești departe și îmi dai dreptate. Când îți spuneam, lasă-o mai moale, frate. Când îți spuneam, oprește-te, acum e destul. Tu râdeai și spuneai că ești mai bun. Cartierul s-a schimbat de când ești plecat. Atragi de bani, buzloare cu are au intrat. Oricum, felicitări, fiindcă am auzit că ești bine, că te descurci în continuare, îmi e dor de tine. Acum nu mai e vreme de baruri și femei. Gaborii te urmăresc, dar tu fugi mereu de ei. Și știu că vrei să fim împreună și crezi că totul e simplu, dar viața e mult mai dură. Cel mai bun tovarăș e doar fratele meu. Pentru el îi dau viața înapoi lui Dumnezeu, fiindcă sunt sigur că el face la fel pentru mine. Unii nu mă înțeleg, ne curge acela sânge vine. Închisoarea e doar un mijloc, dar te face și mai rău. Unde belelele sunt și mai mari pe capul tău. Când ai intrat pentru prima oară era un puștan, un mic golan ce vrea să fac un ban. Mama plângea mereu, nu-i venea să creadă, dar tu iubeai prea mult viața asta de stradă. Când ai ieșit erai prea mult schimbat. Ai fost acolo, ai văzut, acum știai ce te făcut. Băieța și trag de femeia ta să se combine, dar nu poți să te uite, ține mult la tine. Și chiar dacă iubește un golan, nu o să te lase pentru altul cu bani în buzunar. Mă uit acum la pozele când eram copii și încep să râd amintindu cum făceam prostii. Cu mama ne certa grămadă, iar tata săracu nu știa ce să mai creadă. Vorbele sunt degeaba, nu pot să spun ce simt. E atâta timp de când ne-ai părăsit. Chiar dacă unii îți spun borfaj, nu o să neg că ești fratele meu, deși unii nu mă înțeleg. Unii nu înțeleg, unii nu înțeleg, unii nu înțeleg, unii nu înțeleg. Doamne, nu-i pedepsi pe rău acum pe cei ce n-au ales în viață drumul cel mai bun. Amintirile lor sunt tribunale, închisori, scandaluri, bătăi, durere și fior. Trecutul lor plin de tragedie și durere, în care libertatea este cea mai mare avere. Durerea mea din suflet nu e deloc falsă, asta e pentru cei ce trăiesc o viață ștearsă. Unii se plâng că te-am curile de bani prea puține, alții se chinuie din greu să trăiască mai bine. Și poate acolo sus în cer există un loc pentru băiețașii de cartier, pentru cei care n-au trăit decât jumătate de viață, cei ce pentru mulți nu au nicio importanță. Dumnezeu vede tot, judecă cel mai bine. Sunt mulți care vor să o facă, dar nu ține.